Sunt din comuna Măgurele, județul Prahova. În urmă cu 4 ani am descoperit, aveam probleme la sânul drept. Am simțit înțepături și nu știam de la ce e. Am mers, am făcut un ecograf la Ploiești și mi s-a spus că am noduli, formă neregulată și să merg la București pentru investigații mai amănunțite. Am rămas șocată, n-am putut să realizez că ar putea să fie ceva grav. N-am putut să accept. Și am început cu tratamente naturiste, am găsit o doctoră în Constanța, le-am dat mail, le-am povestit, mi-a trimis suplimente, am început prima dată cu ele, după aia n-a mers. Deci asta a fost cam un an de zile. În 2020 începuse să se agraveze. Nodulul creștea. A fost 5 cu 7 sau 6 cu 7, nu mai rețin exact. Și m-am pensionat în 2021, în februarie. Am văzut că nu mai pot, am început să țin regim, nu mai mâncam carne. M-am gândit că fac bine. Slăbisem de la 57 de kilograme, ajunsesem la 50, după aia 49, treptat am ajuns într-un final la 44 de kilograme. În 2021, în vară, am mers la mare. Că am crezut că dacă stau la soare, deci citeam tot felul de pe internet. Și am făcut și niște exerciții. Deci am forțat mâna dreaptă mult de tot, că fiica mea a zis că e bine să mai fac și exerciții, pentru că mi s-a umflat între timp și mâna. Și sânul era roșu. M-am forțat și a pleznit nodulul. A început să sângereze și tot am mai stat. După aia mi s-a umflat mâna dreaptă mai mult. Deci am simțit prima dată furnicături și m-am trezit cu mâna umflată, nu mai puteam să o mișc. Dacă am văzut așa, zic ce să fac. M-am dus la un doctor la Ploiești. Când m-a văzut, zice, tu cred că glumești. Dacă vrei să mori, poți să mai stai așa. Dacă nu, te trimit eu la un doctor, că zice și eu am avut probleme. Și te trimit la un doctor, dar faci ce zic ei. Și zice, nu știu dacă reziști la chimioterapie. O să-ți fie rău. Vărsături, greață, nu o să reziști. M-a speriat și mai tare. Și mai ales că nu știam, deci el nu m-a consultat, doar s-a uitat la mine și mi-a zis că am cancer, direct. Am mers la biopsie, la tomograf, mi-a găsit la plămâni, la ficat. Și deci am făcut 6 ședințe de chimioterapie și în martie am terminat chimioterapia. În august, spre sfârșit, mi s-a părut că mi-apare iar nodul. I-am arătat domnului doctor, dânsul mă trimitea la radioterapie. Eu i-am spus că nu pot nici să vorbesc, nu mai rezist la radioterapie. Și am venit aici. M-a preluat doamna doctor Petcu, era atunci doamna doctor oncolog. Mi-a dat la început o lună de zile chimioterapie, medicamente pe gură. Și am început. Am fost la doamna doctor Iatan, la doamna doctor Constantin, mi-au dat tratamente. Vitamina C, tot ce se făcea, resveratrol, curcumin, hipertermie, am făcut foarte multă hipertermie. Că am înțeles că este eficientă. Cameră hiperbară și încet începuse să era puțin, cum să zic, nu mai era tare, devenise, parcă era
ceva plin cu aer, nu știu ce să zic. Deci nu mai era tare, consistent nodulul. Între timp am mers și la domn doctor Dâmboiu, m-a trimis doamna doctor Petcu să fac și IPT. Și domn doctor, după aia mi-a dat să fac tot radioterapie, am zis că nu pot. Și m-a trimis la domn doctor chirurg Popescu, Valentin. Dânsul m-a văzut și mi-a propus să fac electrochimioterapie. Mi-a spus că e o singură ședință și este eficientă, se duce în tot organismul și îmi rezolvă toate problemele. Și m-a programat pe 18 ianuarie 2022, am făcut electrochimioterapia. 5 mișcări din acelea, 5 împunsături, cum să le spun. Direct pe nodul, la sân în partea dreaptă. Este aproape de axilă, nu este chiar pe sân. Am mers la control la o săptămână, la 3, la o lună, după aia la 3, la 6. Acum sunt bine, a dat înapoi, deci nu s-a mai simțit nimic. Și după, când mergeam la evaluare, la control, domn doctor observa că scade din ce în ce. Deci era 0, ajunsese la 0,1, avea, să zic, 2 centimetri, poate mai mic. După procedura de electrochimioterapie, mi s-a retras și nodulul și metastazele. N-a mai rămas decât puncte. N-au fost mari, da, 2 mm și s-au retras. Am făcut vitamina C, am făcut și hidrocolon, și saună, și cameră hiperbară și tratamente din astea cu suplimente. Mi-a dat domn doctor Broscaru suplimente, foarte multe am luat. D3, melatonină, curcumin, resveratrol, B-urile, B1, B6, am luat din astea de ciuperci, maitache, ganoderma, tot ce se putea lua. Eu mă simt vindecată. Acum sunt bine, adică încerc să mă bucur de viață. Deci eu cred că dacă rămâneam la Ploiești, nu știu dacă mai eram. Dumnezeu m-a trimis aici, nu știu. Este foarte important. În primul rând, încrederea în tine, asta te susține. Deci trebuie să ai foarte multă încredere în tine. Dacă îți pierzi încrederea, îți pierzi toată energia. Deci, în primul rând, trebuie să te gândești că singur te vindeci. Nimeni pe lumea asta nu te vindecă, singur. Din creier pleacă. Deci dacă susții că ai putere să te vindeci, te vindeci. Oricât ai fi de grav, puterea asta îți trebuie. Și susținere, bineînțeles. Am fost și la psiholog, am făcut câteva ședințe și da, m-au ajutat, dar am crezut că, mi-am dat seama că trebuie să-mi iau viața în mâini. Asta e cel mai important. Deci nimeni nu te poate ajuta. Nici doctorii, nici familia, nici... Singur trebuie să te încurajezi. Asta e cel mai important. Privesc seninătatea acum. Încerc să mă bucur de orice moment al vieții. Încerc să mă bucur de viață. Din 2019 am stat mai cu gândul ăsta, cu frică. Am scăpat de frica asta. Am eliminat-o. Nu mai mi este frică. A fost un calvar frica asta. Și acceptarea. Nu puteam să accept. Mă gândeam de ce eu.
cât eram, am fost curajoasă, destul de voinică, cum să zic. Soțul meu a fost plecat mai mereu în străinătate, m-a lăsat cu 2 copii și cu familia și cu servici. Până la urmă am renunțat la servici să-mi cresc fetele. Dar vreau să zic că m-am descurcat în viață, am fost curajoasă. Și când m-a lovit asta, nu mi-a venit să cred, dar a fost o lecție de viață. Să am încredere în mine. Din 2019, vă dați seama că am început în 2021 tratamentul. Deci 2 ani de zile mi-a trebuit să accept. Cred că asta a fost lecția, acceptarea. Eu le-aș recomanda tuturor pacienților care suferă de această boală cruntă. Le-aș recomanda să vină direct aici. Chiar dacă fac chimioterapie, au susținere pentru imunitate, pentru întărirea imunității. Le-aș recomanda electrochimioterapia pentru că este o singură ședință și rezolvă toate problemele și până la urmă și metastazele. În rest, le mulțumesc tuturor celor cu care am colaborat, domnului doctor Popescu Valentin, care m-a susținut și este un doctor foarte bun. Domnului doctor Dâmboiu, Daniel, îi mulțumesc foarte mult. Domnului doctor Broscaru, doamnei doctor Petcu, care m-a preluat, domnului doctor Bălulescu, chiar îi mulțumesc. Și de asemenea, asistentelor sunt foarte drăguțe, sunt sufletiste, m-am simțit ca în familie aici. Începând de jos, de la recepție, toate sunt săritoare. Tot personalul încearcă să te ajute, cu orice, cu un sfat, cu o vorbă bună, cu un zâmbet, cu orice te ajută. Îți ridică moralul. Contează foarte mult pentru un pacient ca noi. Susținerea. Și le mulțumesc tuturor foarte mult.